Bună, sunt Alina Baciu, sunt make-up artist Cupio, iar în episodul de astăzi, cum să construiești perfect baza de machiaj, vă voi arăta produsele pe care trebuie să vi le aplicați în mod corect. Vă invit să rămâneți alături de noi până la final, pentru că urmează un mic concurs și v-am pregătit și o surpriză. Să începem cu începutul. Toți ne întrebăm cu ce ne aplicăm cel mai bine fondul de ten. Care este cea mai bună modalitate? Cu burețelul, cu pensula sau cu degetele? Pentru voi, care credeți că este cea mai bună modalitate? Cu ce vă aplicați voi fondul de ten și care este finish-ul pe care vi-l doriți? Eu folosesc în funcție de finish-ul pe care mi-l doresc pensula, burețelul sau degetele. Cel mai important, înainte de a ne hotărî cu ce anume ne aplicăm produsul, este să avem un ten îngrijit, hidratat, pentru că astfel produsele se vor așeza foarte bine pe ten și vom obține un rezultat perfect. Primul pas pentru a crea o bază perfectă este demachierea. Este important să realizăm acest pas pentru că vom curăța tenul de toate impuritățile, iar produsul se va așeza perfect pe ten. Demachiem tenul, mișcările sunt foarte ușoare, într-o singură direcție. Al doilea pas foarte important este aplicarea unei creme hidratante adecvate pentru tipul vostru de ten. Aceasta va ajuta să arate fondul de ten natural și frumos pe față și să reziste bine pe durata întregii zile. După ce am hidratat tenul, voi aplica fondul de ten HD Ultimate Foundation în nuanța natural. Pentru a alege culoarea perfectă pentru tenul nostru, cel mai bine este să aplicăm o mică cantitate în zona pieptului. Astfel, atunci când vom aplica fondul de ten pe față și pierdut pe gât, vom avea aceeași culoare uniformă a feței cu pieptul. De multe ori, culoarea pe care o avem pe gât și culoarea pe care o avem pe piept sunt diferite. De aceea este important să alegem culoarea după nuanța pieptului. Cum v-am promis la începutul videoului, v-am pregătit o mică surpriză și anume un concurs. Pentru a participa, tot ce trebuie să faceți este să vă abonați canalului nostru de YouTube, să porniți notificările și să scrieți în comentariu cum vă aplicați fondul de ten. Aveți șansa de a câștiga un produs surpriză, iar câștigătoarea va fi anunțată peste o săptămână în comentariu la acest videoclip. Îmi voi aplica fondul de ten prin mișcări de tapotare, foarte ușoare, nu punem presiune prea mare, doar cât să uniformizăm foarte bine fondul de ten. Folosesc burețelul Ice Cream din colecția Sweet Pastel. Mie personal îmi place foarte mult pentru că are o textură extrem de fină și astfel obțin o uniformizare perfectă. Îmi place să aplic fondul de ten cu burețelul pentru că mi se pare cea mai rapidă metodă de aplicare și foarte ușoară la îndemâna oricui. Foarte important este să umeziți burețelul înainte să aplicați fondul de ten, astfel nu va absorbi produsul. Înainte să aplicați efectiv fondul de ten, este bine să-l stoarceți foarte bine într-un șervețel. Asta pentru a nu rămâne surplus de apă. Cu ce rămâne pe burețel, fără să mai pun cantitate, întind puțin pe gât. Astfel voi avea o culoare uniformă a feței și a gâtului și nu va fi efectul acela de mască. Dacă veți opta să aplicați fondul de ten cu o pensulă, să știți că veți obține un finish foarte natural și veți aplica un strat subțire. Când aplicați fondul de ten cu degetele, cu siguranță veți obține un finish foarte natural pentru că îl veți întinde foarte bine, dar trebuie să fiți atente să nu lăsați urme. Următorul pas este aplicarea anticearcănului. Voi aplica Wake Up Concealer. Este un anticearcăn care are acoperire medie spre mare și rezistă foarte bine.
Voi aplica cantitatea cea mai mare de produs în zona cea mai întunecată. Nu aplic strict sub zona genelor pentru că risc să încarc prea mult tenul și se vor crea linii fine mai intense. Astfel va părea că am riduri. Cu același burețel Ice Cream îmi voi tapota anticearcănul și îl voi uniformiza foarte bine. Iar cu ce rămâne pe burețel, vin și îl întind pe toată zona. Mie îmi place să pun puțin și pe pleoapă. Nu aplic produs efectiv pe zona aceea, doar cu cantitatea care rămâne pe burețel. Mai departe voi aplica pudra Soft Luminos în nuanța Light. Îmi place pentru că are o textură extrem de fină, fixează foarte bine zona de sub ochi și tenul. Fixez întâi zona de sub ochi. Eu folosesc pensula 325 din păr de veveriță. Îmi place că este extrem de fină și nu încarcă. Înainte de a fixa anticearcănul, mă asigur că nu s-a strâns, pentru că astfel îl voi fixa așa și va fi inestetic. Voi fixa restul tenului. Am luat foarte puțin produs pe pensulă și aplic pudra prin mișcări foarte ușoare de tapotare. E important să nu facem mișcări de tragere, pentru că riscăm să rămână firele de păr ca și urme pe ten. Pentru că folosesc o pensulă din păr de veveriță, riscul să rămână urme este foarte mic, dar este bine să avem grijă încă de la început. A venit și a doua surpriză pentru voi, despre care vă spuneam la început. Este vorba de un cod de reducere, și anume Alina10, pe care îl veți putea folosi pe cupio.ro la produsele cu preț întreg. Foarte important este să știți că este codul valabil doar 3 zile din momentul publicării videoului. Următorul pas pe care mie îmi place să-l fac imediat după ce am aplicat pudra este să-mi aplic iluminatorul. Îmi voi aplica iluminatorul Oh My Glow în nuanța Moondust, este una din preferatele mele. Voi aplica iluminatorul pe punctele cele mai înalte ale feței, și anume exact deasupra de pomeți. Mișcările sunt la fel ușoare, ușor tapotare, ușor tragere. Îmi place mereu să aplic iluminator și deasupra buzelor, oferă mai mult volum. Cred că iluminatorul este un produs care este în trend de foarte mulți ani și pentru mine este un must-have. Nu mă pot lipsi de el la absolut niciun machiaj, fie că este de zi, fie că este de seară, oriunde. Următorul produs pe care îl aplic este blush-ul. Acum voi combina cele două nuanțe din paleta Lolita, și anume Sugar Pink și Sweet and Sour. Sugar Pink este un roz foarte delicat, iar Sweet and Sour este o nuanță peachy, care îmi place foarte mult. Cel mai mult îmi place să le combin, mi se pare că au un efect foarte frumos. Mereu după ce am luat produs, scutur puțin pensula, astfel sunt sigură că nu există surplus și nu risc să pătez. Folosesc aceeași pensulă 325 și încep să aplic blush-ul. Mișcările sunt extrem de fine. Este foarte important să realizați acest pas prin mișcări fine, pentru că astfel nu riscați să pătați. Este mult mai simplu să aplicați produs și să-l reaplicați decât să ștergeți în caz că rămâne pătat și ați pus prea mult produs. Totuși, dacă acest lucru se întâmplă, dacă pătați puțin cu blush, puteți să luați o dischetă demachiantă uscată și pur și simplu cu ea curată să ștergeți produsul care este în plus. Pentru a fi o culoare cât mai uniformă pe tot tenul, mie îmi place să aplic puțin blush chiar și pe zona nasului și foarte puțin și pe frunte. Dar, repet, este foarte, foarte puțin produs, este doar cât să fie a touch of blush, atât.
Îmi place să fac acest lucru pentru că mi se pare că astfel toate produsele au legătură între ele și obținem un efect foarte natural. Ca și concluzie, cel mai bun mod de aplicare a fondului de ten este cel care vi se potrivește vouă, bineînțeles. Pentru un ten tânăr, cu siguranță putem să folosim atât pensula, cât și burețelul, cât și degetele, oricum va arăta frumos. În schimb, pentru un ten matur, eu vă sfătuiesc să aplicați cu pensula sau chiar cu degetele pentru a obține un finish cât mai natural și o acoperire cât mai mică. Pentru că, având un ten matur, dacă acoperiți foarte mult, riscați să scoateți în evidență și liniile fine și cu siguranță nu ne dorim acest lucru. Cu toții ne dorim un machiaj de Instagram perfect, dar ce trebuie să știm este faptul că în lumina zilei acest tip de machiaj va arăta foarte încărcat și foarte inestetic. Sper că v-a fost util acest video și nu uitați că urmează să postăm încă 2 episoade, și anume machiaj natural de zi pentru ochi și 4 pași pentru buze perfecte. Trebuie doar să activați notificările apăsând clopoțelul și astfel veți afla când va fi următorul episod din cadrul Beauty School by Cupio. Dacă v-a plăcut, vă rugăm să ne dați un share, un like și un subscribe. Mulțumim!